ăla. Și pentru noi a funcționat chestia asta, că de asta începem să fim și noi mai vizibili, că sustenabilitatea, subiectul ăsta e ceva ce nu putem evita. E tot mai prezent. Spuneam și astăzi că am ținut un public tour la casă. În 10 ani o să avem vremea ca în Turcia, în România. Cumva chestia asta când o spui cuiva, nu are cum ăsta a vorbit. Dar gândiți-vă la momentul ăsta peste 10 ani, de la atelierul de aici. Că vedeți, iernile sunt din ce în ce mai blânde. Am avut, în februarie, au fost zile cu 15-18 grade la un moment dat. Vara este din ce în ce mai toridă. Deci schimbările climatice se întâmplă, nu avem cum să le evităm. Și trebuie să fim în temă cu ce se întâmplă la nivel de sustenabilitate, cu toți. Că, da, așa o să fim pregătiți. Mulțumesc! Mulțumesc și eu. Da. Dar spune-ne, te rog, voi ați avut vreodată negocieri? Presupun că de-a lungul activității au fost tipul ăsta în care ați avut și negocieri cu eventuali sponsori. Spune-ne, te rog, dacă e ca în jocul ăsta, care am multă experiență decât noi, de obicei se respectă înțelegerea făcută în negociere sau pe parcurs se mai contramandează? Păi da, nu mereu. De asta am dat și exemplu cu, cu cei care ne-au ajutat, dar nu până la capăt, cu pluta pentru acea locuință. Și nu au venit profesioniștii care trebuiau să monteze la timp. Deci a trebuit să ne adaptăm atunci, fiindcă spunem că acei parteneri nu s-au ținut de promisiunea pe care ne-au făcut-o. Erau parteneri. Da. Deci, uite, s-a întâmplat pe parcurs și asta e doar un exemplu. Au mai fost situații, de asta în timp am căpătat experiență și am avut și noi mai multă grijă la contracte. Când le-am făcut cu partenerii, să fie totul scris, totul semnat. Da. Bun, că dacă de la început pornim pe plus și contractul este, adică facem ce scrie în contract, n-au cum să apară probleme. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Da. Care sunt etapele fundraising-ului la voi, mai ales de la partea de a contacta o firmă până la comunicarea pe parcursul anilor, să-l menții aproape? Pentru că știu că îmi dau seama că la început, mai ales în primii ani, acolo nu aveați neapărat ce să oferiți, oferați un vis, o viziune. Da. Cum s-a întâmplat procesul respectiv și cum s-a schimbat, mai ales acum, bănuiesc că acum aveți altceva de pus pe masă? Îmi place să spun chestia asta și la PT-uri, că atunci alergam noi după foarte multe, și nu e o aroganță sau ceva, dar alergam după foarte mulți sponsori, băteam la foarte multe uși și încă nu aveam nimic ca să arătăm. Acum, să spunem, în anumite situații avem luxul, să zic așa, să ne gândim, ok, dacă avem partener Romstal, e greu să mai colaborăm, să spunem, cu Valrom în momentul de față, fiindcă ambele sunt pe partea asta de instalații. Adică avem luxul de a ne gândi la chestia asta, de a lua în calcul, ok, cu acest partener nu am putea colabora, fiindcă au conflict de interes acolo. Adică a crescut așa încrederea asta și faptul că la început ne-am târât pe coate și am bătut la o grămadă de uși și o grămadă de mail-uri. Dar, ușor, ușor, prin faptul că noi am fost perseverenți și am crezut în povestea asta, s-au deschis uși pentru noi. Și acum e mai lejer cu partenerii și cu parteneriatele noi care se leagă, fiindcă mereu încercăm să îl facem pe cel care dorește să fie partener cu noi, să-l invităm la noi acasă, practic. Dacă tot am construit atâtea case, mereu noi întâlnirile vrem să le avem la casă. Uneori se întâmplă să gătim ceva cu cei care facem parteneriat, adică practic să se simtă de locului. Adică ne-am dat seama că ăsta e un lucru care funcționează pentru noi. Și se întâmplă să ne întâlnim cu ei la evenimente, cu cei pe care ne știu deja, e abordarea mult mai ușoară. Adică e un telefon distanță, cumva. Nu mai e partea de realizat o propunere și tot ce beneficii, chestii, lucrezi
Tot așa, asta e o altă poveste. Pentru Romstal, când i-am abordat prima oară, mi-au spus colegii atunci, că nu eram în echipă, că 2 luni au lucrat la o propunere. Și când s-au întâlnit cu CEO-ul de la Romstal, discuția a fost mult mai lejeră și gen nici n-au accesat, nici n-au intrat pe propunere. Adică nu știi la ce să te aștepți, dar trebuie să fii pregătit de orice. Da. Îmi dau seama că în cazul vostru mergeți pe ceva targetat. Dar când faceți parteneriate noi sau gândiți partea aceasta de fundraising, ce le propuneți companiilor? Ce le puneți pe tablă contra valorii respective? E partea de publicitate, să zic așa, adică postări, vizibilitate, vizibilitatea în social media și apariția pe site, sau în funcție de sponsorizare sau de valoarea materialelor, să ajunge și la chestii gen evenimente pe care le au exclusive la noi în campus acolo. Noi am făcut ca un mic orășel, se numește FDN Sustainable City, în jurul caselor. Am mai făcut o scenă, copaci fotovoltaici, un fresh bar, totul ca să fie așa ca un mic orășel sustenabil. Și am avut evenimente acolo cu administrația prezidențială, Banca Mondială, Comisia Europeană. Deci, sunt praguri de sponsorizare de la câteva postări la tot mai multe beneficii. Mi s-a întâmplat vreodată să aveți trecut negru pe alb ceva legat de un proiect și să nu respecte? Da. Și cum ați reacționat? Colegii de mei au plâns, da. S-a întâmplat așa. Competiția, adică Solar Decathlon nu se mai ține anul ăsta. Trebuia să se întâmple în România. Și noi am avut discuții cu guvernul, dar au picat de la negru pe alb. N-am avut ce să facem. Adică trebuia să fie o susținere destul de mare. Erau vorba de niște milioane de euro, fiindcă, mai ales dacă noi deja începusem propuneri, chestii, se lucra de un an deja ca să fie competiția aici, să se desfășoare în București, probabil ar fi fost la Romexpo. Noi trebuia să plătim lunar o anumită sumă de bani, să arătăm că încă putem să organizăm. Și am discutat și cu guvernul, fiindcă noi am fi fost doar o parte din organizare, că era ceva huge, ca un campionat european aici în România. Fiindcă acum în Germania au fost doar fizic 100.000 de oameni în Wuppertal. Eu am mers doar 4 zile atunci când nu făceam parte din proiect. Dar da, legat de 2023, cu statul nu prea ne-am înțeles. Au fost niște promisiuni, nu s-au ținut de ele. Da. Asta e. Da. Și competiția, practic, adică i-am tras în jos și pe cei de la Solar Decathlon, că nu se mai ține în 2023. Erau discuții și n-a reușit o altă țară să se mobilizeze în timp util ca să organizeze ei competiția. Adică când aveți un sponsor, cum îi păstrați aproape de la înțelegerea proiectului? Sau aveți o discuție cu ei prealabil de proiectul? Mai sunt discuții asta. Dacă noi încercăm să-i ne împrietenim cu ei, uneori nu reușim să facem chestia asta așa bine, legat de menținerea relației pe parcurs. Se întâmplă fiindcă, la un moment dat, de fapt, cam pe tot parcursul FDN, nivelul de muncă și responsabilități a fost peste, nu știu, numărul de oameni din echipă din momentul ăla. Și uneori avem scăpări pe partea asta. Adică cu cei mai apropiați, da, ținem relația, avem și la fotbal cu ei, ne-am împrietenit, adică a fost deschiderea asta, dar uneori se întâmplă să nu putem ține mereu relația asta, dar la un moment dat s-a ajuns ca unii să ne înțeleagă, unii nu, adică ne înțeleg că nu putem lună de lună să scrie ce mai faci, mai vină pe la casă, chestii de genul ăsta. La evenimente când sunt, îi invităm cu tot dragul, dar nu reușim mereu să se scoatem la bere, să spun așa. Da. Da. După grătare, meciuri, fotbal, ăsta o comunicare, nu știu, profi sau
ce se întâmplă în social media, adică rămâne profi. Da. Eu vorbesc, n-am avut când discutat, uite, vă întâlniți într-o întâlnire mai profi în care spune, uite, avem nevoie de asta pentru următorul proiect. Da. Acasă. Adică păstrați totul un limbaj profi și... Da, rămâne în continuare profi, chiar dacă, adică la fotbal, suntem la fotbal, când ne întâlnim cu ei rămâne profi. Mai ales că persoanele astea care ajungem să creăm o legătură, în întâlniri nu ne întâlnim doar cu ei, mai sunt și superiori de-ai lor care intră, dacă e întâlnire online sau dacă vin acasă. Deci rămâne, unde e profesional, rămâne profi. Pare că nu mai sunt întrebări. Eu vă mulțumesc că ați fost atenți, cred că este aproape o oră jumate, la acest atelier. Sper că plecați cu ceva acasă și cu exercițiul ăsta. Aici sunt rețelele unde puteți să ne urmăriți, vedeți activitatea noastră, site-ul, de curând am și